Nu trebuie să fii profesor pentru a sprijini educația copilului tău. Haideți să vedem modul în care îi puteți ajuta să învețe acasă prin 5 pași simpli. Pasul 1. Creați o rutină pentru activități școlare și de învățare. Faceți un program zilnic împreună cu copilul care să ilustreze momentele în care au loc activități educaționale. Acestea pot include teme sau studiu suplimentar online și offline. Faceți programul să fie flexibil și includeți timp pentru joacă și relaxare. Pasul 2. Faceți ca învățarea să fie distractivă. Încercați să găsiți modalități de a face învățarea atractivă, astfel încât copilul vostru să-și păstreze interesul și să rămână implicat. Pasul 3. Oferiți sprijin. Ați creat un spațiu în care copilul vostru poate învăța acasă, dar amintiți-vă că nu sunteți profesori și nu trebuie să cunoașteți toate răspunsurile. Pur și simplu ajutați să își exploreze zonele de interes și aveți răbdare și cu voi înșivă. Pasul 4. Vorbiți cu reprezentanții școlii. Dacă aveți întrebări sau doriți să obțineți mai multe îndrumări despre cum să sprijiniți copilul, discutați cu profesorii lor. Asociațiile de părinți sau organizațiile locale pot oferi de asemenea sfaturi pentru a vă ajuta copilul să învețe. Pasul 5. Vorbiți cu copilul vostru. Când copilul se întoarce acasă de la școală, întrebați-l cum și-a petrecut ziua și susțineți-l dacă a întâmpinat dificultăți. Ajutându-vă copiii să învețe, îi pregătiți pentru un viitor mai bun.